Bună ziua! Eu sunt Camelia, mulți dintre voi mă cunosc. Astăzi suntem în județul Vaslui. Suntem în partea Cușului. Ia uitați câte prune! Afară este super, bate puțin vântul. Sunt înconjurat de prune. Acum cred că se aude. O să facem magiun bun din prune. Rețeta o să fie următoarea. O să-l facem și simplu și plin cu nucușoare. Ia uitați. Ce bogăție! Aici suntem în grădina bunicilor, unde a crescut mămica mea. Prunișoare multe și bune. Ia uitați câte sunt. O să le punem în borcane pe toate. Ia uitați, anul acesta este plin. Este plin de prune. Cred că este anul lor. Ia uitați ce bogăție. Ia uitați ce bogăție. Tot să facem măgiuni. Măgiuni din prune. Și nu numai. Ia uitați. Uitați câte prunișoare. Copacii sunt plini, atârnă de câte prune sunt. Ia uitați. Să mergem și mai aici. Strugurei încă nu sunt copți. Strugurei buni. Prunișoare. Uitați ce frumusețe, natura, în mijlocul naturii. Astăzi v-am adus în mijlocul naturii. Prunișoare. Anul acesta sunt foarte multe. Să iasă o mată la suflet, sunt foarte multe aici. Să iasă bun. Vă pup dulce pe toți și o să ne vedem cu următoarea rețetă și am să intru în direct mai des. Vacanța încă nu s-a terminat. Am intrat mai rar pentru că am fost puțin răcită. Am făcut doar câteva prăjiturile din bucătăria mamei mele. Ia uitați ce minunăție!
ce minunăție! Uitați câte prunușoare! Acum cred că se aude. Se aude? Bună ziua, bună ziua! Bine ați venit în grădina bunicilor! Ia uitați câte prunișoare! Prune, prune, multe prune! Ia uitați ce frumusețe! Astăzi vă arăt prunișoarele. Vă pup dulce pe toți și o să ne vedem cu următoarea rețetă.